Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi ne vom juca cu un Intel generația 10, mai precis un 10700K, și pentru a atinge acest lucru a trebuit să avem și o configurație și o să testăm Diaxa Powered by Asus. Configurația este următoarea: 10700K, 2080 Super, o sursă de 750W, 32 de GB RAM Dual Channel, adică avem două plăcuțe de 16 GB. Evident am făcut și testele sintetice și ne vom juca. Și la jocuri veți avea, și am avut și eu la rândul meu, o mică surpriză. Și această surpriză nu pot să spun că este neapărat neașteptată, pentru că în această configurație ar trebui să fie un monstru. Și este într-adevăr și un monstru. Dar până atunci, hai să vedem și celelalte componente. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate, cine știe, o să fim colegi. Mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia, răcirea procesorului este realizată pe lichid. Deepcool Gamax L240 asigură temperaturi optime pentru o performanță constantă. Sistemul este capabil să ruleze sarcini grafice intensive datorită plăcii video Asus Evo 2080 Super, în combinație cu cei 32 de GB RAM Dual Channel ce rulează la o frecvență de 3000 de MHz. Pentru a asigura spațiu suficient de stocare, dar și rapiditate, s-a optat pentru un SSD M2 ADATA XPG de 500 de GB împreună cu un HDD Seagate Barracuda de 1 TB. Componentele sunt conectate la placa de bază Asus TUF Gaming Z490 și montate în carcasa de la același producător, model GT501. Alimentarea sistemului este făcută de către o sursă Corsair de 750W. Ei bine, mergem mai departe către gaming, iar primul joc de pe lista noastră este Battlefield 5. Toate jocurile vor fi testate la rezoluție 2K, în modul full screen și cu toate detaliile date pe maximum. Jocurile care suportă RTX vor avea acest mod activat și evident BF5 are acest mod și în acest moment este activat. Toate detaliile sunt acolo unde ar trebui să fie, jocul rulează foarte bine. De asemenea, placa grafică este folosită în proporție de 98%, în timp ce procesorul variază între 30, 40 și de multe ori 50%. În momentul acesta se trage în mine, iar talentul meu la astfel de jocuri este aproape zero. Rata de cadre pe secundă este și ea de asemenea foarte bună și este peste 60 și sincer mi se pare un trade-off destul de bun, având în vedere că dacă am posibilitatea să mă joc totul la maximum și să am și RTX on, ei bine, am acel efect vizual foarte interesant pe care poate să mi-l ofere placa grafică și sincer să fiu, în momentul acesta, sau mai bine spus atunci când te joci de plăcere, poate nu ai nevoie neapărat să ai peste 80 de FPS-uri, te descurci bine mersi între 60 și 70, de ce nu chiar și 80, noi în momentul acesta avem 85-86 de cadre pe secundă. În această limită mi se pare că experiența de gameplay este pe măsura sistemului și nu am ce să comentez, totul se mișcă cât se poate de fluid. Ei bine, am pornit și Anthem, iar sistemul se descurcă foarte bine, temperaturile sunt un picuț mai mari decât în BF5, avem 74 de grade în placa grafică cu 63 până la 70 de grade în procesor, am avut momente în care am observat și această valoare. FPS-urile o duc foarte bine, sunt între 70-80, am crescut la un moment dat până la 90, dar evident acest lucru variază și în funcție de complexitatea scenei. Văd că în momentul acesta trage cineva în mine. Nici măcar nu o să mă chinui. Am să mă mai plimb pe aici să vedem cum se descurcă sistemul. Pe partea de procentaje de utilizare, evident placa grafică este folosită aproape la capacitate maximă, în timp ce procesorul este sub jumătate, între 30 și 40%. Asta înseamnă că placa grafică preia foarte mult din sarcina creată de acest joc. Sincer să fiu, nu pot să spun că mă omor în particular după acest joc, dar lumea de aici îmi place foarte mult. Este foarte detaliată și pare vie.
chiar dacă sunt o grămadă de relicve pe aici și tot felul de clădiri abandonate, distruse și așa mai departe, efectele de vreme, apa, frunzele, felul în care se mișcă frunzele în bătaia vântului îți dă senzația de autenticitate și cred că ăsta e motivul pentru care îmi place mai mult acest joc, chiar dacă am avansat în poveste foarte puțin. Personal nu m-a prins. Și în final ne jucăm și ultimul joc de pe Origin, Apex Legends. Este un joc destul de greu, dar evident toate detaliile sunt date la maximum, așa că te poți bucura de fiecare detaliu în parte. Avem peste 130 de cadre pe secundă, am văzut la un moment dat aveam 141, acum avem 144. La capitolul acesta se descurcă foarte bine sistemul. Temperatura este de 72 de grade în placa grafică și de 63 de grade în procesor. Practic, jocul nu este chiar atât de solicitant pentru acest sistem. Avem un procentaj de 69-70% în placa grafică, deci nu este chiar atât de rău. În orice caz, jocul se mișcă foarte bine și sunt mulțumit. Hai să mergem mai departe către jocurile de pe Steam. Ei bine, a venit momentul să ne jucăm și PUBG. Sistemul se mișcă foarte bine în acest joc. Bine, momentan suntem în aer, hai să aterizăm și noi undeva. Uite aici, de sub, fix la aceste căsuțe. În momentul acesta în care meciul abia a pornit, avem între 140 și 150 de cadre pe secundă. Toate detaliile sunt date la maximum, rezoluție 2K, full screen. Deci tot ce se poate seta pe acest sistem. Îmi place foarte mult cum se vede jocul. Se pare că am scăzut la 130, sau mai bine spus între 130 și 140 de cadre pe secundă în momentul acesta, cu mici dropuri către 120. Dar nimic grav, jocul se mișcă foarte bine și îmi place. Așadar, hai să ne plimbăm pe aici să vedem cât de mult reușesc să supraviețuiesc. Având în vedere că toți playerii în acest joc, în raport cu mine, sunt OP rău de tot. Ei bine, a venit momentul să ne jucăm și GTA 5, jocul meu preferat all time. Bine, nu chiar jocul meu, e jocul meu open world preferat all time. Temperaturile sunt foarte bune, după cum puteți vedea afișat pe ecran. Procentajul de utilizare al procesorului, dar și al plăcii grafice nu este foarte mare, ceea ce înseamnă că jocul începe ușor să devină învechit pentru noile componente hardware. Dar cu toate acestea, jocul pune sarcină destul de mare pe un sistem, chiar dacă acesta este super potent. După cum puteți observa, cu toate detaliile date la maximum, avem între 80-90, am văzut că am crescut la un moment dat până aproape de 120 de cadre pe secundă. În momentul acesta avem 80, dar este mai mult decât jucabil și, sincer să fiu, îmi plac toate detaliile. Umbre, reflexii, sclipituri ale luminii soarelui. Ia să vedem unde e soarele. Soarele este de nevăzut, dar mi se pare amuzant cum aici se vede reflexia lui, dar el sus nu este. Ei bine, uite că ne apropiem și de sfârșitul acestui videoclip, iar pentru final am păstrat testele sintetice. Evident, nu că ar avea vreo relevanță, având în vedere că avem o bestie de procesor și o bestie de placă grafică. Să începem cu Firestrike, unde am scos 23.531 de puncte scorul general și 28.036 de puncte pentru placa grafică. Mai departe, în Time Spy am scos 11.256 de puncte cu 11.243 de puncte placa grafică și în final avem Cinebench R20 cu 4.940 de puncte.
pe multicore și 525 de puncte în single core. Și în cazul în care sunteți curioși, avem și Passmark cu 8132,7 puncte. În concluzie, chit că ești gamer, chit că ești gamer profesionist, chit că ești content creator, chit că ești un om care are nevoie de o stație de lucru, dar nu profesională, nu în ideea în care avea nevoie de Nvidia Quadro sau alte plăci similare. Pur și simplu, în cazul în care folosești AutoCAD CATIA și ai nevoie de o mașină de lucru sau mai bine spus o bestie, e bine, configurația aceasta ar putea să-ți vină de ajutor. Un singur lucru mai am să vă spun: în cazul în care doriți să achiziționați un astfel de sistem, trebuie să luați în considerare faptul că există posibilitatea să varieze configurația. Da, procesorul va rămâne la fel, placa grafică va rămâne la fel, însă poate să difere producătorul. De ce? Pentru că stocurile mereu se rulează și bineînțeles mereu se schimbă. Dar chestiile de bază precum 2080, acel i7 ultima generație sau cantitatea de RAM pe care o are sistemul rămâne neschimbată. Acestea fiind spuse, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Și apropo, rămâneți cu noi pentru că urmează Xiaomi Mi 10.